seara, stimați invitați, vă spune formația Crito din Călăraș, care în această seară vă va delecta în aceeași veche componență. Acordeon și solist vocal, Inel Mareș. Saxofon, Ionel Șerban. Clape și solist vocal, Vasile Ștefan. Formația Crito din Călăraș vă urează distracție și audiție plăcută.
Dorogeană, să mă ducă în lumea largă. O căruță răileană, o nevastă Dorogeană, să mă duc în lumea largă. Hai băieții! Și să-mi fug a mea mândruță când e ziua de-a morniță. În cea mai frumoasă fată, toți băieții îi dau balată când e ziua de-a moartă. În cea mai frumoasă fată, toți băieții îi dau balată când e ziua de-a moartă. Am trecut și o seară pe la ea pe ulicioară, mi-o păzreau părinții afară. Căruța m-a pocănit, mândruța m-a auzit și la mine am venit, în cea mai frumoasă fată, toți băieții îi dau balată când se noaptea la moartă.